Bună seara! Sunt tămăduitoarea Regina Cleopatra, făcătoare de minuni, renumită cât în țară și peste hotare, care pot rezolva orice fel de probleme ale oamenilor. Cei care sunt dezespărțiți, care sunt dezlăsați, care aveți nemulțumiri familiare, neajunsuri, nu ezitați să mă puteți contacta la numărul de telefon care este afișat în descriere și rezolvările dumneavoastră vor fi garantate 100%. Mă puteți contacta și vă pot ajuta. Dați un pas înainte și totul se va rezolva. Doamne ajută!